băutură vie, ușor acidulată, delicată și plină de viață. Astăzi facem chefir de apă. Rămâi cu mine până la final. Îți las lista completă de ingrediente cu gramaj și modul de preparare. Vom face 2 fermentații simple, iar băutura va fi gata în aproximativ 3 zile. Este foarte simplu. Într-un borcan de sticlă, de preferat, adăugăm mai întâi zahărul și apa și amestecăm până se dizolvă. Zahărul nu este aici doar pentru gust, el hrănește microorganismele din perlele de chefir și permite fermentația naturală. Bacteriile și drojdile transformă zahărul în acid lactic, o cantitate foarte mică de etanol, dioxid de carbon și compuși aromatici, creând această băutură ușor acidulată și vie. Pe parcursul fermentării se formează și culturi probiotice, benefice pentru echilibrul intestinal. Adăugăm și restul ingredientelor, punem capacul și lăsăm la fermentat la temperatura camerei, vara aproximativ o zi, iarna până la 2 zile. Nu se pune în frigider, ci se lasă afară, într-un loc ferit de soare direct. A doua zi vedem fermentația în acțiune. Fructele urcă la suprafață și apar bulele fine, semn că perlele lucrează. După 48 de ore, chefirul este gata. Observăm că fructele s-au ridicat la suprafață, iar perlele de chefir au rămas la bază. Gustăm și descoperim o băutură ușor acidulată, delicat dulceagă. Este momentul celei de-a doua fermentații. Strecurăm chefirul, se poate bea și acum, dar noi îl aromăm prin a doua fermentație. Pentru aroma am ales căpșuni, mentă proaspătă, ghimbir, un strop de lămâie și puțin sirop de arțar, combinația perfectă pentru o băutură vie. Punem căpșunile și ghimbirul în blender, adăugăm puțin chefir deja fermentat și mixăm până obținem o bază aromată. Este un pas simplu, dar transformă complet băutura. Adăugăm în restul de chefir frunzele de mentă, zestul de lămâie și amestecul de căpșuni cu ghimbir pe care l-am blenduit. Turnăm chefirul în sticle ermetice și le lăsăm afară încă o zi, timpul necesar celei de-a doua fermentații. Punem sticlele la frigider pentru a încetini fermentația. Băutura este acum gata de servit, rocoritoare, fin efervescentă și perfect echilibrată.